Mă numesc Andreea Chiser, sunt arhitect de profesie și ceramist din pasiune. Atelierul a pornit cu ideea de a face plăci ceramice. Și cred că tocmai asta mi-a dat curajul de a deschide atelierul, fiindcă m-am agățat de ceva ce știam deja din munca mea precedentă. Și altfel nu știu dacă l-aș fi deschis. Și pentru mine mi-a adus liniște faptul că aveam o nișă pe care o știam și o controlam. Dar în același timp am făcut și alte proiecte. Am început cu toate, și cu plăcile ceramice, și cu vazele, și cu obiectele de decor. Făceam și obiecte de decor pentru pereți. Am îmbinat la un moment dat și textil. M-am jucat foarte mult la început. Procesul de realizare al plăcilor ceramice se aseamănă mai mult cu producția și cu proiectarea. Am din start niște dimensiuni exacte, uneori folosesc și AutoCAD-ul ca să mi-l aranjez, ca să fac stereotomia, Photoshop pentru culori, mai fac câte o randare dacă e nevoie iar atunci când fac obiecte de decor e mai mult loc pentru necunoscut și pentru joacă și pentru experiment. Timp de 2 ani am locuit în Cairo. Soțul meu a avut un job acolo, așa că am plecat acolo cu el. Am decis să nu mai lucrez în proiectarea de arhitectură, așa că am profitat de oportunitate să-mi urmez curiozitățile. Și am făcut freelancing pe graphic design, pe design de interior, pe acvarelă făceam și pe lângă asta aveam urmat tot felul de hobby-uri, cum ar fi fotografia analog, mergeam la tururi ghidate prin oraș și așa am ajuns la ceramică. Primele cursuri pe care le-am făcut au fost cu un artist local și erau undeva într-un cartier al artiștilor și ceramiștilor și pictori erau acolo. Se numea Darb 17-18, era Darb Sabatașara și cumva conduceam o oră până acolo prin nebunia de trafic din Cairo. Treceam și printr-un cartier în care era foarte mult haos, mergea lumea pe stradă, vindeau mango, portocale, mai trecea câte un măgar, câte o capră pe un scooter, eventual. Și într-un final ajungeam acolo și era ca o oază. Profesorul nostru asculta mereu Kulthum și era un fel de Maria Tănase a egiptenilor. Și mereu aveam muzica asta pe fundal, am rămas cu asta. Și acolo au fost primele cursuri pe care le-am făcut și mi s-a părut că mi se potrivește foarte mult și că îmi vine foarte natural să fac asta.
Când am făcut primele cursuri, îmi doream foarte mult să învăț să lucrez la roata olarului, ceea ce și am făcut și am aprofundat asta. Însă atunci când mi-am deschis atelierul, mi-am dat seama că lucrez obiecte numai prin ridicare la mână. Fac de obicei vaze și folosesc colaj de lut, tocmai fiindcă e un proces complet opus de roata olarului, mult mai lent, este cumva meditativ și foarte repetitiv, dar mi-am dat seama că asta mi-aduce liniște și uneori nici nu pun muzică și sunt mult mai liniștită când fac asta. Pe când lucrez la roată, trebuie să fiu liniștită. Celălalt proces mă liniștește, pe când la roată chiar trebuie să fiu liniștită, fiindcă altfel nu pot să controlez lutul pe care îl țin în mână și pe care trebuie să-l centrez. Din munca olarilor care fac ceramică tradițională, cred că mă inspiră cel mai mult profesionalismul lor și cât de buni meșteri sunt. Și e ceva la care acced și spre care tind să mă duc, dar îmi dau seama în același timp că nu știu dacă o să ajung vreodată la puterea lor de muncă și de a realiza obiecte atât de rapid și de bine făcute. Iar mai mult decât ceramica tradițională și motivele pe care le folosesc, mă inspiră la arhitectura tradițională. Cred că am două direcții foarte distincte. Mă inspiră odată geometria, arhitectura tradițională și geometria ei și formarea mea ca arhitect. Iar pe de altă parte mă inspiră lumea vegetală, am obiecte foarte organice și o parte de inspirație vine din
experiment. De exemplu, anul acesta mi-am propus să nu mai achiziționez materiale noi, să folosesc ceea ce am deja în atelier, așa că a trebuit să reciclez foarte multe materiale care așteptau să fie reciclate, să folosesc glazuri care nu-mi plăceau poate atât de mult, dar să le combin în obiecte noi și să folosesc din rebuturi în obiecte noi, să folosesc sticlă, tot în ideea de a recicla, și inspirația cred că vine lucrând și testând. Îmi place foarte mult să realizez vaze de mari dimensiuni, fiindcă au puterea de a închega un spațiu și chiar de a porni o amenajare de la un astfel de obiect. Sunt obiecte care sunt undeva la granița dintre artă și funcționalitate, iar piesele de care am fost cea mai mândră au fost niște vaze realizate pentru Bienala de Arhitectură din Transilvania și cred că acolo se reflectă foarte bine formarea mea de arhitect și le-am făcut în urma unui concurs, așa că a fost un moment foarte important pentru mine, mai ales că eram la început de drum și care mi-a dat curaj. Principala provocare vine din faptul că eu am început atelierul ăsta cu foarte puțină experiență și nu-mi dădea seama câte lucruri am de învățat. Așa că atunci când am avut comenzi, mi-am dat seama că am nevoie de mult mai mult timp, tocmai fiindcă existau foarte multe rebuturi. Și am învățat foarte multe din mers. De asemenea, având multe comenzi custom pe partea de plăci ceramice, cumva fiecare comandă vine cu o nouă provocare. Și cel mai greu cred că mi este să spun nu, mai ales persoanelor care îmi sunt dragi, fiindcă am nevoie de mai mult timp decât cred oamenii pentru realizarea unor proiecte. Și uneori am avut eșecuri tocmai din lipsă de timp. Date fiind posibilitățile cumva nelimitate, sau așa le-am simțit eu, venind dintr-un mediu mai riguros, pe care ți le oferă LUT-ul, la început am explorat foarte mult și m-am dus în toate direcțiile. Și la un moment dat a devenit cumva copleșitor asta, așa că acum simt că am simplificat lucrurile și am ajuns la o maturitate de a selecta și de a decide direcția în care vreau să merg. Pentru mine există o separare foarte clară între obiectele pe care le realizez
pentru un scop pur funcțional și acestea sunt plăcile ceramice și obiectele pe care le realizez din rațiuni de estetică sau pentru a-mi satisface mie bucuria de a explora posibilitățile pe care ți le dă ceramica. Și realizez obiecte și la roata olarului și prin ridicare la mână, vaze care sunt și geometrice și foarte organice și cred că e bine că am buffer-ul ăsta care îmi dă oportunitatea de a mă duce în toate direcțiile și de a explora idei noi pe care apoi le transpun și în plăcile ceramice. Eu simt că mă regăsesc cumva la granița dintre meșteșug și design. Nu cred că sunt neapărat un artist, ci un meșteșugar designer, un designer favoritor. Iar tehnicile pe care le folosesc, până la urmă, sunt ancestrale. Sunt de zeci de mii de ani, cam aceleași tehnici, doar că formele care rezultă sunt contemporane, limbajul este un limbaj care să atingă oamenii de acum și uneltele sunt cam aceleași. Când realizez un obiect nou, de obicei fac niște schițe înainte și asta mă ajută să îmi clarific ce vreau să fac, ce formă vreau să prindă viață. Dar am în același timp și obiecte care rezultă în urma. Mi-a rămas niște lut preuscat, ce să fac din el acum, trebuie să fac ceva. Sau lut de bucăți de dimensiuni mici pe care le arunc pe roata olarului și fac o cănuță. Depinde foarte mult, dar da, cel mai mult îmi place când le gândesc cumva și când spun o poveste. Am avut o perioadă lungă de explorare.
Acum încep să simt că ajung la o maturitate a obiectelor pe care le fac și a limbajului pe care îl folosesc și îmi doresc să creez obiecte care să se apropie mai mult de design decât de artă sau obiecte statement care să nu se lase ușor uitate.